We know nowadays that production and delivery may have different impacts, and that is why we have now the means to ask what are the impacts in all phases in the life cycle of products, when we know that we can take the responsibility to benefit or to damage more or less here or in other parts of the world. When we talk citizenship, we immediately think about borders, national borders. And this is not the meaning of responsible consumption, because there is one world. And if some damage is done to the environment in one place, it will come to you sooner or later. And the same for social problems you may create by your personal choice. And so, this is very important, because we realize, we even can realize now how exploitation in one place will come either to you or to your son in a short while. So we need to use communication tools to ask the right questions and get transparency on the real answers. Responsibility towards next generations are included in responsible consumption, because the effects may not be immediate and just come up in a longer term. Programul s-a dezvoltat datorită unui om deosebit în primul rând, și anume Prințul Charles, care, din câte se știe, este un împătimit al României și în specific Transilvaniei. Dânsul a venit cu ideea, de fapt fundația dânsului de Prince Charities, cu ideea că ar trebui făcut ceva ca acest patrimoniu natural și cultural deosebit care se află în România și respectiv în Transilvania, cumva să fie ocrotit ca să nu pățim la fel cum au pățit țările vestice, și mă refer aici la faptul că și-au pierdut mare parte din biodiversitatea valoroasă pe care au, și inclusiv patrimoniul cultural a suferit modificări semnificative. În nașterea acest parteneriat am fost capabili să dezvoltăm acest program, care de fapt este un program de certificare, ca să spun așa, sau de branding regional, care își propune să promoveze valorile culturale și naturale ale regiunii, tocmai în ideea de a păstra această moștenire vie, cum îi spunem noi, și prin promovarea comunităților durabile din zona Transilvaniei. Noi am fost primii care am dezvoltat un sistem de certificare și am înregistrat ca marcă înregistrată un program ca acesta. Ca urmare am fost sau am reprezentat sursă de inspirație și pentru alte demersuri similare, doar în județul Harghita sau în zona Ținutul Secuiesc. Pot să amintesc aici marca Gobi, care e dezvoltat de un lanț de magazine, produsul Secuiesc, care efectiv s-a inspirat din marca noastră înregistrată sau din sistemul nostru de certificare, și altele. Deci, în principiu, pot să spun că inițiativa noastră a fost de bun augur și a reprezentat sursă de inspirație în principiu. Odată începută această inițiativă, trebuie să ai răbdare. Impactul dorit este acela care deservește de fapt scopul acestui program, și anume acela ca patrimoniul natural și cultural valoros al acestei zone să fie păstrat. Cum se poate păstra prin intermediul acestui program?
dacă comunitatea încetul cu încetul sau membrii comunității încetul cu încetul își dau seama că e mult mai bine, e mult mai sănătos și e mult mai fezabil să apeleze la astfel de servicii, să cumpere astfel de produse și nu neapărat acele produse care ne vin la prețuri de dumping din diverse zone ale lumii, de vreme ce noi avem aici produse mult mai valoroase. Evident, pentru acesta este nevoie de un marketing colectiv, evident este nevoie ca aceste produse să devină din ce în ce mai prezente pe piață. Acesta este și scopul programului, ca producătorii și prestatori de servicii care s-au înscris în programul nostru să aibă un acces înlesnit către piețe și prin acesta să reușim într-un fel de educație a consumatorului. O livadă tradițională se poate caracteriza prin dispersiunea pomilor fructiferi. De exemplu, într-o livadă tradițională pe un hectar sunt în jur de 400-500 de pomi fructiferi. Într-una intensivă sunt în jur de 2000-2500 de pomi. Deci nu au spații acei pomi fructiferi într-un sistem intensiv să se dezvolte, să asigure un biotop viabil și pentru alte organisme. Într-o livadă tradițională, pomii sunt îngrijiți într-un mod mai extensiv, deci ei trăiesc într-o simbioză mult mai bună cu natura, cu condițiile naturale în care s-au dezvoltat, în care au evoluat. Aceste livezi tradiționale asigură și alte avantaje. Reprezintă niște locuri de adăpost pentru animale sălbatice, pentru varietăți autohtone de diferite varietăți sălbatice ale cerealelor se pot regăsi. Deci există o complexitate într-o livadă tradițională, pe când într-una intensivă, convențională, nu se pot regăsi aceste funcțiuni ale unei livezi tradiționale. Nu există loc de adăpost, se folosesc substanțe chimice într-un procent foarte mare, nu există alte varietăți, nici cereale, nici ierburi, nici alte organisme care pot să supraviețuiască în asemenea condiții de tratament chimic. Deci, o livadă tradițională reprezintă un biotop foarte, foarte complex din acest punct de vedere. Începând din anul 2008 am venit în această zonă, am lucrat pe mai multe proiecte de dezvoltare rurală, special în străinătate, deci nu în țară, și atunci vorbind cu mai mulți colegi, cu mai mulți prieteni din această zonă, am văzut că și făcând anumite excursii, special în zona rurală, am văzut că există niște valori naturale imense, de care nici cei care trăiesc în această zonă, nici fermierii nu își dau seama ce valoare au în mână. Și am făcut niște prospectări din bibliografie să vedem care a fost statutul biodiversității, să zicem așa, în anii 50-60 și care este momentul de față. Atunci am făcut niște cercetări, între ghilimele, cu prietenii mei să vedem care a fost eroziunea genetică în acești 40-50 de ani și am constatat că există o eroziune foarte mare. Deci 50% din acele varietăți tradiționale care au existat în anii 50-60, atunci s-a făcut ultimul recensământ în această zonă, au dispărut 50% din acele varietăți tradiționale. Au dispărut complet, deci nu au rămas nicio urmă. Avem câteva fotografii, desene, și am constatat că ce se va întâmpla, ne-am pus întrebarea ce se va întâmpla peste 40 de ani de zile. Tot ce avem în momentul de față va dispare, adică cel puțin 50% din acele varietăți tradiționale sau poate toate varietățile, pentru că suntem într-o zonă
foarte urbanizată. Este o necesitate de a se folosi acele terenuri care sunt în momentul de față folosite ca și livezi tradiționale și vor dispare. Am organizat în jur de 24 de întâlniri comunitare în anul 2008 și am constatat că există niște, pe lângă resursele naturale, există niște informații, niște cunoștințe tradiționale foarte, foarte valoroase. Dar din perspectiva fermierului, acestea nu sunt valoroase. Ei nu percep că au informații valoroase, ei nu percep că au în mână un tezaur pomicol foarte valoros. Și de aceea vorbim cu ei, prezentând anumite exemple din străinătate, cum au dispărut, să zicem, din Franța, acele varietăți tradiționale de pe malurile râului Loire. Acum nu mai există acele varietăți, nici o varietate nu mai există în acea zonă și au dat seama că ei sunt într-o situație mult mai bună. Ei, în momentul de față, pot să facă un lucru benefic pentru a proteja aceste varietăți tradiționale, dar și-au pus întrebarea ce beneficii pot să aibă din aceste activități, pentru că așa lar pur lar nu poți să faci conservare fără a avea un venit economic care te susține în această activitate. Am scris proiectul, am dorit să găsim o sursă de finanțare pe baza căreia ne putem programa o perioadă mai lungă de activitate putem implica mai multe organizații de specialitate, mai mulți voluntari, putem să articulăm aceste valori într-o manieră mult mai flexibilă, în ce sens, să organizăm anumite evenimente comunitare, să organizăm, de exemplu, Festivalul Fructelor, să organizăm niște activități de training pentru fermieri care sunt foarte, foarte devotați și poate să reprezintă o comunitate în sine. Și atunci am depus un proiect la fondul norvegian și am fost norocos, am câștigat o sumă unicică, frumoasă, din care am derulat un proiect de 2 ani de zile care s-a încheiat anul acesta la sfârșitul lunii aprilie. Înființarea manufacturii a fost, să zicem așa, printre ultimii pași pe care i-am făcut în acest proiect. Până să ajungem să înființăm manufactura, am organizat acele întâlniri comunitare, deci ne-am dus înapoi, le-am prezentat din nou proiectul, le-am prezentat în sine care o să fie activitățile pe care noi vrem să le implicăm. De exemplu, am implementat niște activități de identificare prin GPS a varietăților cu caracter specific, deci nu acele varietăți între soiuri. Și am organizat un training pentru 28 de fermieri care, după terminarea procesului de training, au înființat acea asociație de fermieri a pomicultorilor din zona Odorhei. Și după înființarea acestei asociații am înființat și acel centru de procesare fructe, pentru că am văzut că există deja un devotament comunitar, este un aport comunitar pentru a înființa o investiție de acest gen și am avut o susținere comunitară foarte puternică pentru că, de exemplu, clădirea plus renovarea clădirii a fost făcută de către Primăria Comunei Lupeni. Membrii asociației prestează în fiecare an 30 de ore, deci fiecare membru prestează 30 de ore muncă voluntară. Sunt foarte mulți fermieri care nu sunt în asociație, dar vin la noi, doresc să învețe, organizăm niște activități, în special în primăvară, de altoire, de multiplicare a varietăților, deci pot să zic că sunt încă vreo 400 de fermieri care sunt implicați direct sau indirect în activitatea asociației. Ne-am gândit să înființăm o manufactură și nu o fabrică de procesare fructe, pentru că noi am dorit ca prin munca pe care fiecare fermier o depune la această manufactură să închegăm un pic comunitatea. Deci prin muncă se pot face o serie de lucruri, se pot implementa o serie de lucruri care de obicei îți iau o groază de timp. De exemplu, în această manufactură nu avem echipamente super sofisticate,
Deci nu este o linie super automatizată. Între procese sau între diferite linii de procesare, munca manuală este cea care leagă aceste linii de procesare. Prin această muncă, deci există o necesitate foarte mare de forță de muncă vie, deci un singur fermier dacă vine și dorește să-și proceseze mere, nu poate izbândi, pentru că e nevoie să-și mai aducă un vecin, niște rude și să formeze un grup de 4, 5, 6 oameni și să lucreze împreună. Prin această activitate de a lucra împreună, ei își dezvoltă o relație comunitară mult mai adâncă. Sau vin prieteni. Noi organizăm, de exemplu, pentru firme aceste activități de procesare a fructelor care au fost culese împreună. Deci pentru teamuri, pentru firme care au o echipă de 5-10 oameni, pot să vină la noi să-și prepare ei sucul lor, gemul lor și după aceea se simt bine pentru că lucrează o noapte întreagă împreună și vorbesc și discută despre anumite treburi despre care poate la birou nu au oportunitate. În momentul de față, asociația noastră are 28 de membri, 28 de fermieri din această zonă, deci din zona Odorheiului Secuiesc. Și avem niște criterii foarte serioase de a deveni membru. Deci nu se poate înscrie cineva așa pur și simplu, plătește o cotizație și devine membru cu drepturi depline. În primul rând trebuie să presteze cel puțin 30 de ore muncă voluntară pe an. Trebuie să parcurgă un training de cel puțin 6-7 luni de zile ca să putem vorbi același limbaj cu toți membrii. Și pe baza acestui training și acelor 30 de ore prestate, adunarea generală votează asupra faptului să devină cineva un membru sau nu. Un singur vot împotrivă îl împiedică pe acel membru să devină. Bineînțeles, acel vot împotrivă trebuie justificat și trebuie acceptat de către adunarea generală. Dar numai așa putem să menținem într-un echilibru foarte strâns și totodată interesul celor care nu sunt membri să devină membri. Comercializarea produselor noastre se face direct de la manufactură și comercializăm în special către hoteluri, pensiuni, restaurante din această zonă. Zona aceasta este o zonă cu foarte multe posibilități de cazare și masă. Sunt cumpărate cantități foarte mari de la noi, deci toată producția în procent de 80-90% a fost comercializată către aceste firme, dar dorim să desfacem și în acele magazine cu desfacere cu amănuntul, dar deoarece în ultimul an, adică anul trecut, am discutat cu mai mulți comercianți, foarte mulți dintre ei nu doresc să se implice în această activitate de comunicare pe care noi îi impunem. Deci noi avem un mesaj de transmis și mesajul nostru este că fiecare produs pe care noi îl producem asigură bunăstarea unei familii din această zonă. Și nu se poate percepe produsul nostru ca un produs convențional care se pune undeva pe raft. Gemul nostru de 14 lei, de exemplu, lângă un gem de 2 lei și 50 de bani care se obține în condiții industriale și fără să comunice nimeni nimic despre acel produs, de ce este așa de scump, ce reprezintă, unde se duc banii, cum se cheltuiesc veniturile care se obțin de pe urma acestei activități. Având în vedere aceste probleme pe care noi le-am văzut anul trecut, am decis să pornim un program foarte complex de dezvoltare economică și cooperare în această zonă, care se numesc produse legendare. Noi credem că acest model de dezvoltare economică la nivelul localităților este o modalitate foarte bună de a dezvolta un pic din punct de vedere economic, cultural, aceste comunități izolate din zona rurală, pentru că prezintă o oportunitate de a accesa o piață.
Înainte, aceste fructe nu au fost procesate, deci piața nu a putut fi accesată în acele condiții care sunt prescrise în lege. În momentul de față, prin această manufactură care funcționează ca și o bucătărie deschisă, fiecare fermier își poate procesa aceste materii prime și pot accesa anumite piețe care înainte au fost închise în fața lor. Fundația ADEPT este o fundație non-guvernamentală care se ocupă cu protejarea ariilor, siturilor Natura 2000, dezvoltarea rurală, turismul, educarea și ajutorarea micilor fermieri și a micilor producători în scopul dezvoltării economice a zonei. Fiecare borcanel, dacă o să vă uitați, are pe spate, cu toate că este sub brandul ăsta de Saxon Village Preserve din zona Târnava Mare, Taste of Transylvania, pe spate, la producător, fiecare borcanel are numele producătorului. Deci oricine cumpără un borcan de gem produs aici în Saschis sau în zona Târnava Mare, poate să, dacă are, eu știu, întrebări sau unele nerămuriri în legătură cu produsul respectiv, poate să sune direct la producător și să întrebe. Am început prima dată cu un curs de igienă care a fost organizat la Saschis, la Fundația ADEPT, și acolo ne-am hotărât, după cursul de igienă, să ne apucăm să facem gemuri sau zacuști sau murături, cine au vrut. Deci acolo ne-a întrebat dacă vrem, noi fiecare care am vrut am ridicat mâna și am zis, gata, noi vrem. Dar nu ne-am gândit atunci că într-adevăr o să meargă și o să facem. Deci ei ne ajută odată și cu bucătăria, odată ne ajută cu vânzarea, deci ne organizează târguri. Dacă nu putem să mergem noi, ne ia ei produsele și ne duc, deci și la București, am avut și în străinătate, anul trecut am fost în Italia, în Torino. Deci ne ajută și cu vânzarea foarte mult. Asociația Focus Eco Center este o organizație de protecție a mediului din Târgu Mureș și ne preocupăm de protecția peisajului, de dezvoltarea durabilă a zonelor rurale. Ne ocupăm în special de zonele din jurul Târgu Mureșului, microregiunea Niraj, microregiunea Târnava Mică, zona Câmpia Transilvaniei. În cadrul programelor de dezvoltare rurală durabilă s-a pus problema existenței fermelor mici, exploatărilor agricole mici și mijlocii, care supraviețuiesc foarte greu în condițiile actuale. Și ne preocupă și alimentația sănătoasă și ne-am gândit că am putea cupla aceste două probleme, aprovizionarea populației din Târgu Mureș cu alimente sănătoase produse de mici agricultori din zona limitrofă a Târgu Mureșului. Acest lucru, de fapt, este și o tradiție. Deci, în secolele sau în anii trecuți, a fost o tradiție ca piețele din Târgu Mureș să fie alimentate cu produse agroalimentare din zone limitrofe. Și atunci am încercat să creăm un grup de inițiativă din cadrul agricultorilor, cu care de fapt am lucrat și înainte și la alte programe de conservare a naturii și de dezvoltare durabilă a zonelor rurale. Și am identificat în jur de 20-25 de agricultori care erau dispuși să participe la programul nostru. În același timp am încercat să creăm și un grup de cumpărători
grup de consumatori. Aici a fost puțin mai greu pentru că la noi încă nu există un grup foarte mare de consumatori conștienți care ar dori ca să fie solidar cu agricultorii din zone limitrofe orașului sau care ar simți o responsabilitate specială pentru ecosistemul din jurul orașului Târgu Mureș și care ar dori și să investească în această idee. Dar totuși, pe parcursul celor 3 ani de când am început programul, am identificat în jur de 200-250 de cumpărători, deci avem pe lista noastră în jur de 250 de cumpărători și ei sunt în contact cu producătorii agricoli și comandă produse la ora actuală prin internet. Încercăm și să educăm atât fermierii cât și cumpărătorii, deci organizăm tot felul de evenimente pentru fermieri, organizăm seminarii, publicăm niște broșuri pe care le dăm la fermieri. Pentru cumpărători organizăm mai mult întâlniri informative, organizăm și degustări, de exemplu, câteodată când un fermier, un producător oferă ceva pentru degustare și încercăm ca să găsim un sistem adecvat pentru condițiile noastre, pentru mentalitatea cumpărătorului de la noi și să combinăm alimentația sănătoasă a populației din Târgu Mureș cu menținerea ecosistemului valoros, peisajului valoros din zone rurale. Acest peisaj, desigur, este creat și de menținut și menținut de exploatările agricole mici și de dimensiuni medii, care dacă dispar, aceste ecosisteme valoroase și acest peisaj valoros din punct de vedere ecologic va dispărea. Suntem cunoscuți pentru satul Olarii, unde meșterii noștri făuresc poate cea mai spectaculoasă ceramică din țara noastră. Horezul, capitala ceramicii românești, suntem cei care organizăm cel mai mare târg de ceramică cu coșul de Horez, cunoscut în țară și în străinătate. Astfel ne-am gândit că o societate a primăriei, a Consiliului Local, ar ajuta foarte mult acești meșteri prin faptul că pentru ei este mai greu să se organizeze, să poată să recepționeze comenzi, să trimită comenzi în străinătate. Astfel noi am preluat această activitate și printr-un SRL cu capital 99% Consiliul Local am reușit să-i sprijinim în mod direct prin a face ceea ce ei nu pot să facă, și anume partea de comercializare, partea de promovare directă, și s-a creat o colaborare extraordinar de bună între meșteri și oamenii noștri, cei care reprezintă această societate, și reușim astfel să onorăm comenzi în orașe cum ar fi Tokyo, Londra, Paris, ceea ce până acum era practic imposibil. Avem o problemă foarte mare, în sensul că trebuie ca turistul și cel care vizitează zona Horezul să facă o distinție între ceramica tradițională și cealaltă ceramică, și nu vreau să dau nume, că nu vreau nici măcar să-i fac publicitate negativă celelalte părți a ceramicii, și știți la ce mă refer foarte bine. Însă noi am creat la Romanii de Jos, în parcarea
de lângă Mănăstirea Hurezi, un alt monument exponențial pentru zona noastră, monument UNESCO și vizitat de peste 100.000 de turiști în fiecare an. Acolo am creat o mică galerie de artă în care promovăm ceramica tradițională și astfel acea galerie este o galerie cu vânzare, unde turistul poate să-și aleagă dintre cele mai frumoase exponate ale meșterilor din satul Olari, poate să ceară relații despre meșterii din satul Olari, poate să meargă direct la meșteri acasă, pentru că acolo fiecare au cărțile de vizită și se pot lua relații despre acei meșteri de care turiștii sunt interesați și astfel reușim să direcționăm turiștii spre ceramica adevărată și să cumpere ceramică tradițională și să nu cumpere altceva. Poorness and the social marginalization doesn't come by accident or by destiny. There are some reasons because we have developed and undeveloped countries at world level, and trade, international trade, is among the most important reasons to explain why some people, some countries are so very rich and some others are so poor. The international trading rules are enriching some part of the world and not give benefits to all. Fair trade is a way to show that trade could be a tool, a daily tool, to give commonwealth to producers and to buyers and also to customers. In which way? Respecting social and environmental criteria. So fair trade is a proof that it's possible to trade and to consume daily products respecting social criteria, respecting people, respecting workers' rights, and respecting the environment. That is not what's happened normally. So, if they ask what there is behind the product that I consume now, that discover that many of the products that they consume don't respect social or environmental criteria and cause a very bad impact on people and on environment. Ne confruntăm în primul rând cu o problemă și anume lipsa informației. Consumatorul nu știe de alternativa pe care o are la comerțul uzual, nu știe de principiile comerțului echitabil. Atunci când începem să le povestim despre ce implică fair trade, comerțul echitabil și ce înseamnă să achiziționezi un produs fair trade, reacția este una pozitivă. It is important to change the way people interact about values. Until now, people try to appear richer than they are and smartest and all sorts of things. That was considered better. Now we must start to create a common idea that better may mean lower consumption. Better may mean more relationship between one another. Is a kind of daily votation. Which kind of product I can use and which kind of impact can I cause with my money, that money that I use daily. This could be done with the product coming by the southern country, but also with the internal and domestic production. So that's why there is a strong link between fair trade and the products coming by the south and local production. Both
could respect the same set of criteria or similar criteria. And there are many Romanian small farmers that could or are already respecting same or similar criteria than fair trade. So there is a great opportunity to build a strong alliance between fair trade and local domestic social economy. Cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane.